Bine, ok, acum pentru că am făcut curățenie, trebuie să așteptăm invitații, adică pe Elsa. Da, pe Elsa. Și trebuie să sosească. Ding dong, ding dong. Oh, sper că se deschide. Elsa, bună, bună. Bună, Bonbon, bună, fetelor. Unde este Elsia și Ania? Păi Elsia și Ania, da, sunt pe aici, nu știu. Stați, mersi. Unde sunt? Elsia, Ania. Hai odată, Elsia. Hei, bună, fetelor! Bună! Bună, Elsia! Bună! Și este Ania. Știu. Unde-i Bonbon? Bună, Elsia, hai să ne jucăm! Da, haide! Mergem! Ce ne jucăm? Nu știu. Ania face asta cu mama. Mami, mai să mă joc cu fetele. Du-te, Elsia. Ok, jucați-vă, fetelor. Facem noi la masă. Nu, cred că deja este timp să mâncăm. Da, ok. Ce ați pregătit bun? Pizza. O, fetele ador foarte mult pizza și mi-mi place. Nu-mi place. Haideți să mergem. Ce ne mâncăm? Da, de ce ne mâncăm? Așa. Nu știu unde să mă fac. Nu de aici însă. Deja să le chemăm și pe fete. Dar să fie pizza gata. Pe deja n-ați cumpărat-o? Ba da. Dar trebuie să... Da, pentru că pizza nu e atât de bună când o mănânci rece. Da, deci... Încălzim o pizza. Așa, uite. Fetelor, veniți la masă! Bine, mami! Vin și eu. Ok. Ciocării. După ce au mâncat. Eu sunt sătulă. Și noi. Bine. Deci o să mai stați aici, cât o să mai stați, apoi o să plecați, nu? Da, pentru că deja s-a făcut un pic cam seară. Da, o să mai stați o oră. Da, ca să se bucure și fetele. Haideți, fetelor, voi puteți să jucați. Ok. Haideți, fetelor, să ne jucăm. Vin. Ce ne jucăm? Da, chiar, ce ne jucăm? Nici nu știu. Mai știu. Așa. Peste o oră. Cred că e cam timpul să plecăm. Deja Flynn trebuie să vină de la muncă. Ok, vă puteți plecați. Elsia! Elsia, e timpul să plecăm. Mami, nu vreau să plecăm. Ba da, Elsia, este timpul, deja este seară, vezi? Tatăl tot trebuie să vină acasă, vină?
Mine. Hai, zile papa la fete. Pa, fetelor! Hai. Hai, Ania. Ania e deja aproape adormit. Hai, pa, pa! O să mai venim pe la voi. Da, ok, poate și noi pe la voi. Da, poate. Hai, Elsia. Bine. Ania, e căzut? Bine, eu zic că e timpul să ne culcăm și noi, nu? Da. Ne schimbăm în pijamale și ne culcăm. Așa, ne-am schimbat în pijamale. Acum trebuie să vă spunem numai noapte bună. Ok. Noapte bună, bun, noapte bună. Cosmic, bine. Hai, faceți-vă patul și apoi vă culcați. Bine, mami. De cealaltă perină? Nu știu, habar n-am. Pentru că spus voi. Hai, Bonbon. Bine. Așa, hai să ne plecăm ară. Ei, n-a căzut. Noapte bună, fetelor! Noapte bună, mami! Noapte bună! Și dacă v-a plăcut acest video, dați like, share și subscribe și nu uitați să vă uitați și la părțile celelalte. Pa!